Este cea mai avansată mașină făcută vreodată. Punct. Ca să înțelegi cum e viitorul sau cum va fi, trebuie să te uiți la trecut. Și de foarte multe ori noi suntem nostalgici despre lucruri din trecut, care în bună tradiție erau niște chestii banale, destul de simple, care probabil pentru un privitor modern, care nu e așa nostalgic, nu înseamnă mare lucru. Ne e dor de lucruri foarte simple, momente banale, dar pentru că sunt petrecute în compania cuiva sau unui obiect interesant, plăcut, potențează acea amintire. Însă în cazul de față, despre mașina asta nu trebuie să te gândești cu nostalgie, pentru că, din punctul meu de vedere, chiar și enumerând anumite dotări pe care această mașină le are și principii de funcționare mecanică, este mult peste ceea ce găsești la mașinile din ziua de azi, nu mai zic de partea de personalitate. Și dacă suprapui chestia asta peste standardul acelor vremuri și impactul pe care această mașină l-a avut, îți dai seama că pur și simplu era tehnologie spațială, rocket science, cum zic americanii, pentru că în 1955, când mașina asta a apărut, a venit cu atâtea inovații, încât în prezent nicio altă mașină lansată nu a avut un asemenea impact. Toate au fost practic niște mici corecturi, inovații a ceea ce exista deja. Adică toate erau, să zic, performante. Când apărea una mai nouă, era puțin mai performantă. Sistem audio, toate l-aveau. Când apărea una mai nouă, avea încă o boxă în plus. La fel pe partea de suspensii, de motor. Așa că nu inovau atât de tare precum a făcut-o această mașină, într-o eră în care, efectiv, în unele țări se mergea cu căruța predominant. A apărut o mașină care are faruri ce cotesc în viraj, o suspensie hidropneumatică ce poate să mențină nivelul constant de încărcare al mașinii, poți selecta 5 trepte de înălțime. De asemenea, acest sistem, pentru că practic activ calculează greutatea pe care mașina o are în funcție de bagaje și ocupanți, îți și adaptează forța de frânare, pentru că, da, și servodirecția și frânele sunt conectate la acest sistem hidraulic și în unele cazuri de echipare și cutia de viteze manuală cu ambreiajul și cu controlul hidraulic al manetei schimbătorului sunt conectate la acest sistem hidraulic și totul este altfel la mașina asta. Nu există nimic standard, nici măcar montarea panourilor de caroserie, materialul din care este făcut plafonul mașinii și multe alte chestiuni pe care îmi propun să le descriu în această prezentare. Este cea mai avansată mașină făcută vreodată. Punct. Pentru că aici e un cumul de factori. Este vorba de cum se raporta ea la situația vremii, impactul social pe care l-a avut. Gândiți-vă că la salonul de la Paris, această mașină, când a apărut în 1955, în primele 15 minute a generat undeva la 800 de comenzi și după prima zi au fost 12.000 de comenzi ferme din partea clienților. Și după vreo 12 zile de salon auto, a strâns 80.000 de comenzi ferme, care au și fost livrate. Chestia asta, abia Tesla Model 3 a reușit să o depășească în anii moderni, când după perioada salonului unde a fost expusă, a generat 180.000 de comenzi ferme, care însă n-au fost livrate la timp pentru că startul modelului a fost destul de problematic. Dar e vorba de cum era percepută în anii respectivi, adică să vii cu așa ceva pe piață era pur și simplu un risc financiar incredibil și o să și explic de ce Citroen a putut să facă chestia asta. Și mai mult decât atât, au avut niște fitile interesante, știau să facă marketing, pentru că în drum spre salonul respectiv au lăsat multe mașini să se ducă spre salon prin trafic. Și în felul acesta lumea a devenit curioasă, s-a îndreptat spre salon unde a și văzut această mașină. Și practic Citroen, în acea perioadă, la fel cum se întâmpla și cu Honda, nu erau considerate de către patronajul lor niște firme producătoare de mașini. Nu, erau mai mult niște laboratoare de exerciții tehnice. Și chestia asta s-a întâmplat din cauza unui faliment, care a fost cauzat tot de Citroen și cel care inițial se băgase în acel proiect ca partener a ajuns să cumpere afacerea, este vorba de firma de anvelope Michelin, care cu ajutorul acestor mașini și-a putut prezenta un produs, și anume anvelopa cu construcție radială, care are acele fire de tensiune din interiorul structurii anvelopei, de la o buză a jantei la cealaltă, și în felul acesta ele nu se amestecă în momentul în care cauciucul lucrează pe suprafața de rulare. Și practic mașina asta
pur și simplu are ca unic scop de existență ca Michelin să-și monteze acele anvelope pe ea. De asta a fost făcută. Însă totuși în buna lor tradiție inovatoare a inovat cu multe alte chestii și foarte multe mașini moderne, precum tot ceea ce înseamnă limuzine în prezent, folosesc un sistem de suspensie foarte apropiat cu al acestei mașini. Pentru că la propriu este un covor magic în felul în care merge. Și evoluția mașinii a fost destul de complexă, deși după standardele vremii a fost o mașină foarte bine vândută, aproximativ 1.300.000 de exemplare în Europa și încă vreo 200.000 pe alte piețe externe, nu este o mașină care să le fie adus un profit, pentru că la fiecare din ele au pierdut. Gândiți-vă că toate elementele astea care par a fi metal chiar sunt. Bara este din inox. În interior, manetele de control pentru geamuri, deschis ușilor sunt din metal. Nu este nimic vopsit și asta costă. Dar asta a și dat o duritate mașinii în sensul în care a rezistat foarte bine în timp. Și n-a început cu această mașină treaba, pentru că André Citroën de fapt este proiectantul unui tip de pinioane, de aceea ai și acel logo clasic. Este practic o copie a unui mecanism pe care l-a văzut undeva în Italia, dacă mi-aduc bine aminte, la un nene care torcea niște lână. Și acolo avea niște pinioane care eliminau acel joc lateral. Și în felul acesta el a clonat mecanismul ăla în niște pinioane de metal care au fost folosite în industrie, de exemplu la motoarele de la hidrocentrale, la cutiile de viteze. Prin faptul că eliminau acel joc lateral, n-aveai nevoie de niște rulmenți foarte solizi și cumva cutiile mergeau mai eficient. Cu sistemul ăsta s-a făcut el remarcat și a făcut bani și cred că prima lui mașină de însemnătate a fost Traction Avant, care a fost o mașină ce a inovat prin construcție monococă, cu un motor montat longitudinal, cutia în fața motorului, diferențialul între ele, dar tracțiune față, exact configurația pe care o are și această mașină. Și în ultimul an de fabricație al Traction Avantului au experimentat cu această suspensie hidropneumatică pe puntea spate și mai mulți oameni au fost implicați în toate aceste povești. În primul rând, designerii acestor mașini. Prima dată trebuie să mulțumim lui Flaminio Bertoni, un celebru sculptor italian și un designer de mașini care a lucrat aproape toată viața la Citroën și el este designerul Citroenurilor 2CV, ale lui Traction Avant, ale lui Ami, dubele H și această mașină în mod special. Și unul din învățăceii săi, care cred că a ajuns să-l depășească în timp prin însemnătatea designerilor, este Robert Opron. Un tip care a văzut un anunț de angajare în presă, s-a dus, a bătut la ușă, a avut un interviu cu Flaminio Bertoni, care l-a testat. Fiind foarte arogant cu el, se știe că Flaminio Bertoni era un tip extrem de bipolar și dificil, și văzându-i schițele din portofoliu de desene, a zis că sunt niște mizerii și le-a aruncat pe jos și mai mult decât atât l-a și călcat în picioare și le-a gonit cu un baston. Evident, Robert Opron a fost extrem de deranjat și a zis că niciodată nu o să lucreze pentru un asemenea imbecil, doar că l-a fost un test. Lui Bertoni a plăcut foarte mult de Opron, l-a angajat după 3 săptămâni și au ajuns să colaboreze creând această mașină, de exemplu, iar Opron mai departe a ajuns să facă continuatorul acestei mașini, Citroenul SM, și modele ulterioare precum cele CX, GS-urile. După aia a migrat la Renault, unde a făcut modele precum 9, 11, Fuego, Renault-urile 21, 25, precum acel prezentat recent pe canal, și într-un mod foarte interesant a ajuns să contribuie la designul seriei Alfa Romeo SZ, serie Zagato, aceea cu farurile clasice pe care le vedem acum reinterpretate pe facelifturile Alfelor Giulia, Stelvio și, în primă fază, pe Alfa Tonale, pe care greșit lumea le identifică ca fiind Angel Eyes-uri în stil de BMW. Nu. Alfa Romeo este primul designer care a avut acest stil de far. Așa că oamenii ăștia s-au plimbat prin diverse locuri și au cam învățat destul de multe lucruri. Ce este interesant este că majoritatea oamenilor implicați în designul acestei mașini și în concepția tehnică provin din aeronautică. Adică atât conceptul de aerodinamică cât și materialele ușoare și soluțiile tehnice inedite și-au făcut locul sub capota și, spațiile panourilor acestei mașini. Altă persoană foarte importantă din dezvoltarea acestei mașini este André Lefebvre, care era un inginer aeronaut ce a lucrat pentru compania Voisin, care la momentul actual făcea motoare, avioane și la un moment dat a început să facă și mașini. Și avea expertiza aceasta de inginerie aeronautică, unde sunt cele mai exacte precizii, cele mai stricte cerințe, și atunci era nativ să migreze și spre domeniul auto. Și omul a fost cooptat la Citroën, unde a ajuns să facă designul și proiectarea generală a acestor mașini. Și poate cea mai importantă persoană din aroma acestei mașini este Paul Maget, un
practic semi-analfabet, ca să o numim așa după standarde moderne, un om fără o școală formală, care s-a angajat ca ucenic la Citroen, mai mult făcând cafele prin servisuri și ducând componente dintr-o parte în alta. Doar că omul, tocmai pentru că era needucat în stilul acesta formal, a avut o gândire fără limite. Și un celebru dramaturg din perioada respectivă, care era foarte pasionat de Citroenuri, a emis o afirmație pe care ulterior Magea și-a avut-o toată cariera sa într-un fel de tablou pus deasupra biroului. A zis că în legătură cu suspensiile unei mașini, toată lumea credea că este imposibil să faci o suspensie care să fie și confortabilă, dar și performantă la condus dinamic. Cu excepția unui idiot care nu știa chestia asta și a ajuns să facă acest sistem. Pentru că toți inginerii formale ai acelor vremuri se gândeau: da, dacă punem un arc mai tare, se întărește mașina, nu mai e confortabilă. Dacă o facem confortabilă, nu mai e manevrabilă și pur și simplu își impuneau singuri niște limite, niște bariere. Paul Magea nu a avut această problemă și pur și simplu a zis: ce vreți? Și moale, și confortabil, și performant? Face băiatul. Și a și făcut. Această suspensie hidropneumatică având un sistem foarte simplu de separare a unor medii. Unul gazos pe bază de azot, ce șade în partea superioară a unei sfere, și între acel mediu și un mediu presurizat hidraulic este o membrană care separă cele două elemente, așa fel încât azotul acela să nu iasă din sferă și să aibă rolul de arc al suspensiei, iar componenta de amortizare și de selectare a nivelului de înălțime este realizată de un ulei hidraulic de diverse tipuri, care este pompat în sistem de către o pompă mecanică rotită de motor, de mai multe tipuri în funcție de varianta modelului. Și este foarte simplu. Sistemul, practic, acea pompă hidraulică are în consistență două variante, pentru că anumite modele au avut o pompă cu 7 pistoane, altele cu un singur piston, antrenate din zone diferite ale motorului, iar debitul hidraulic generat era prestocat în unul sau două acumulatoare hidraulice în funcție de versiunea mașinii. Un acumulator era dedicat frânelor și unul pentru, să zic așa, nivelarea sistemului suspensiilor, și fiecare din cele 4 puncte ale mașinii pe parte de roată avea o jambă de tip amortizor, dar care avea și funcție de arc și de amortizor și de element cumva de suspensie, care conținea o asemenea sferă în capăt. Deci avem în total 4 sfere pentru anvelope și undeva la 2 sfere sau 3 sfere suplimentare în funcție de variantă. Și tot acel sistem hidraulic era reglat practic de niște supape hidraulice din capătul amortizoarelor, care, cu ajutorul unor senzori de poziție impropriu spus, niște practic comutatoare de nivel de pe barele antiruliu, puteau să mențină nivelul constant de înălțime al mașinii. Dacă, de exemplu, mașina brusc avea tendința să se lase pentru că luai un viraj, o groapă sau o încărcai cu bagaje, cu pasageri, pompa genera presiune, supapa dădea acea presiune în sistem, amortizoarele ridicau, dar până la punctul la care comuta oprirea acea supapă. De asemenea, dacă mașina se înălța prea mult în cazul în care fusese încărcată și coborai din ea, își restabilea nivelul de înălțime, tu având posibilitatea din cabină să selectezi 5 trepte de înălțime, dar o să vedem că se pot selecta și unele intermediare, pentru că acea manetă poate fi parcată între poziții. Acest sistem este magic pentru că nu depinde de gradul de încărcare și separă complet componenta de confort de cea de dinamică. La o mașină normală, orice vreți voi cu arcuri, dacă tu pui 5 persoane și multe bagaje, ea se va lăsa. Implicit, cursa suspensiei nu mai este aceeași, apar deformările de unghiuri, sunt niște probleme de tărie a suspensiei, nu mai e aceeași mașină. Altfel este când conduci tu singur, fără bagaje, fără oameni. La această suspensie nu ai genul ăsta de compromisuri, adică nu trebuie să gândești o mașină sport ca fiind cu arcuri tari ca să fie stabilă, dar care nu are confort. La fel, o limuzină, o faci foarte confortabilă cu cursă moale, dar e complicat cu dinamica, pentru că nu e rigidă suspensia. Aceste concepte sunt complet separate la această mașină, pentru că partea de flexibilitatea suspensiei nu are nicio legătură cu nivelul de înălțime și cu duritatea ei. Adică, mai pe românește, chit că mașina este goală sau plină cu 5 oameni și bagaje, va avea aceeași pufoșenie a sistemului. Chestie care ulterior a fost îmbunătățită cu ajutorul versiunilor cu control electronic de pe modelele moderne, acel Amvar Plus, de exemplu, care adăuga valve cu control electronic, sfere suplimentare, suspensia putea să se și întărească. Adică mașina asta nu are, să zic, un mod sport. Ea tot timpul are același
același confort indiferent de treapta de înălțime pe care o selectezi și dacă ești nebun la cap și dai maxim de manetă, la 150 pe autostradă o să se ridice mașina probabil 20 de centimetri de la nivelul standard de înălțime. Deci trebuie să ai grijă când o conduci. Evident că ducând suspensia în capete sunt niște probleme de stabilitate pentru că nu mai ai aceeași cursă. Și brațele suspensiei sunt de așa natură făcute ca să nu existe camber, adică indiferent de nivelul de înălțime, roțile sunt perfect perpendiculare pe sol. Ai două brațe în partea din față care arată ca niște umbrele rotite, să zic așa, ca o coadă de umbrelă. Ambele sunt prinse de roată, dar și de caroserie și unul din brațe are în capete această jambă hidraulică ce poate regla și tăria și nivelul de înălțime. Iar pe puntea spate este un singur set de brațe trailing care au în capăt o jambă specifică hidraulică într-o poziție foarte ciudată. Și în felul acesta mașina se autoreglează. Magia însă este că dacă, de exemplu, ești singur în mașină și frânezi, tu nu controlezi frânele printr-un sistem vacumatic, nu, îl controlezi tot prin acest sistem de presurizare hidraulică de aproape 180 de bari și pentru că această mașină a inovat și cu alte chestiuni, cum ar fi anvelopele foarte bune, înguste, aderente, și a faptului că are discurile de frână pe puntea față la cutie cu diametru de 300 de mm, mașina asta face de rușine multe mașini moderne pe capacitatea de frânare. Și forța de frânare este practic mecanic calculată în funcție de cât de încărcată este mașina. Chiar dacă tu apeși pedala într-un anumit stil, dacă e singur în mașină, e o anumită forță de frânare necesară pentru a frâna de la 100 la 0. Dacă ai 5 oameni și bagaje, deși apeși aceeași cursă a pedalei, este mai multă presiune hidraulică în sistem și deși mașina oprește în aceeași distanță de la 100 la 0, acea forță este multiplicată mecanic, pentru că este un efect de cântar, să zic așa, de leagăn, de balansoar, de echilibrare, care face toată chestia asta mecanică. De asemenea, servodirecția este conectată la acest sistem și într-un mod foarte interesant, modelele de top nu aveau pedală de frână, ci avea un bănuț cu o cursă de câțiva milimetri, care însă nu trebuia niciodată apăsat prea tare pentru că pur și simplu te plezneai cu fruntea de geam. Și chestia asta ne arată cât de avansată era această mașină. Gândiți-vă că odată cu al treilea facelift făcut de Robert Opron, au apărut aceste faruri cu direcționare și autonivelare, adică pălările din exterior care sunt faza scurtă sunt autoreglate pe nivel de înălțime în funcție de cât de sus sau jos este spatele. Iar turelele din interior, care conțin niște becuri speciale similare fazei lungi, cotesc cu până la 80 de grade în fiecare direcție, în funcție de unghiul de rotație al volanului. Volanul, de asemenea, are un braț care este situat într-o parte, ca în caz de accident să nu-ți spargă cutia toracică, și sunt foarte multe chestiuni de confort pe care mașina asta le are. Antifonarea, felul în care sunt făcute panourile de caroserie, faptul că are un plafon din fibră de sticlă, ceea ce înseamnă o greutate diminuată și o rigiditate sporită a mașinii, pentru că nu ai în partea de sus elemente de rigidizare necesare, un plafon foarte ușor, suprafața vitrată, care a și generat niște probleme de producție, foarte greu să faci un parbriz curb ca acesta și o lunetă bombată și, per total, deși mașina pare ca un hatchback, este de fapt un sedan în 3 volume, dar cu o formă total aparte. Și designul ăsta pur și simplu a dat peste cap toate cutumele și standardele domeniului, pentru că nu semăna și nici nu mi se pare că a semănat cu nimic altceva făcut. Este o mașină ciudat de frumoasă. Nu știu, nu poți să zici că e neapărat frumoasă când o privești, dar pentru că sunt niște forme total altfel, are o formă umană, pentru că Robert Opron s-a gândit că trebuie să semene cumva cu natura. El se gândea pe principiu că, băi, animalele arată cum arată pentru că ele trăiesc în natură. Acolo vânează, acolo își desfășoară viața și cumva s-au adaptat ca un mediu simbiotic. Mașina, de asemenea, trăiește alături de oameni și în trafic, deci era normal să ajungă să aibă o formă care să se îmbine foarte bine cu ceea ce au oamenii nevoie și să se plieze pe ce înseamnă trafic până la urmă. Și după război, Franța având drumuri foarte proaste cu multe gropi, această suspensie a fost ceva foarte binevenit pe aceste mașini. Deși era foarte complexă, a avut un principiu de funcționare simplu. Mai mult problema a fost la calitatea acelui lichid hidraulic. Și mașinile au fost produse pe perioada a 20 de ani. Din 1955 până în 75 au fost 3 serii generale care au avut un aspect destul de diferit la partea din față, faruri simple, faruri duble și odată cu a treia revizie cu geam de sticlă cu 2 faruri duble integrate, cu excepția modelelor din Statele Unite ale Americii, unde nu era permis să ai faruri din acestea cu sticlă în partea din față și trebuiau să fie sigilate și nu se permiteau elemente din acestea de virare. Așa că cele mai exotice variante, astea mi se pare că au fost. Și ele, de-a lungul timpului, în funcție de nivelul de echipare, au avut diverse denumiri.
care te trimiteau la niște cuvinte din franceză. Cele de bază se numeau ID, care înseamnă idee tradus din franceză, cele mai bine echipate se numeau DS, care însemna regină, zeiță. Și ID-urile și DS-urile diferau în principal pentru că ID-urile nu aveau o frână cu o componentă hidraulică atât de extinsă, aveau o pedală normală și unele dintre ele nu aveau servodirecție, dar păstrau sistemul de suspensie. Însă pompa era una cu debit mai mic, care era antrenată de niște came ale arborelui cu came, nu de o curea separată cum se întâmpla la DS. Evident, nici materialele interioare nu erau la fel de bune și era o mașină mai accesibilă, care era cam cu 45% mai ieftină decât un DS, care n-a fost deloc o mașină ieftină în anii săi și poate de asta nici n-a avut atât de mult succes financiar. Pe urmă, seriile ID și seriile DS aveau niște codificări de motoare. De exemplu, erau ID19, ID21, DS19, DS20, DS21, DS23, care aveau motoare între 1.9 și 2.4 aproximativ, cu puteri de la vreo 65 până la 141 de cai în cea mai puternică formă, carburator simplu, carburator dublu și ulterior injecție electronică Bosch și asta clar a sporit puțin puterea motoarelor. Cutiile de viteze erau 4 sau 5 trepte manuale, au existat cutii de 3 sau 4 trepte cu pilotare automată, adică erau niște cutii robotizate hidraulic manuale, care simțeau pur și simplu când tu miști maneta și căscau, să zic așa, ambreiajul, totul fiind de asemenea conectat la acel sistem hidraulic. Și modelele ID au fost înlocuite de niște modele simple numite Super sau Special, parcă. Și astea, practic, era o continuare a modelelor mai slab echipate, mai accesibile, care au mers în paralel cu DS-urile clasice. Și probabil cel mai avangardist model a fost acel DS23 Palace, care avea o piele mai bună, avea mai multe elemente din acestea de confort, canapelele erau făcute într-un stil mai confortabil, avea motorul de aproape 141 de cai, putea avea un sistem de cutie automată Borg-Warner cu 3 trepte, care era cutie convențională cu hidroconvertizor și nu cu sistem din acesta manual clasic, farurile astea cu pivotare și o estetică exterioară specifică. Am văzut și eu recent un asemenea model în colecția Țiria, care este încă în lucru și nu este expus. Așa că au fost o grămadă de modificări de-a lungul timpului și pe partea de putere a motorului, pe specificații, pe felul în care erau construite motoarele, care de fapt sunt exact aceleași motoare folosite inițial de către Citroenul Traction Avant în forma de 4 cilindri. Din păcate, criza economică din acei ani și criza petrolului și practic lipsa de bani a lui Citroen i-au făcut să nu poată să dezvolte un motor boxer pe aer în 6 cilindri așa cum ar fi vrut și de asta pentru SM au cumpărat Maserati, pentru a avea un motor V6 de producție externă care să se potrivească acelei mașini. Deși continuatorul acestei mașini mai curând este Citroenul GS, pentru că SM-ul era un coupe așa foarte exotic, care era mult mai scump și performant decât această mașină, dar în sine era o evoluție tehnică sau o îmbunătățire a acestuia, având unele componente chiar preluate. Acolo Paul Maget a făcut încă o îmbunătățire, respectiv direcția Diravi, care îți readucea volanul pe centru și asta însemna că dacă tu mergeai pe rambleu sau debleu, înclinații laterale ale drumului, mașina nu cădea în laterale. Și seriile acestea au fost în principiu din 55 până în 62, prima serie. A doua din 62 până prin 67, model 68 și ultimele serii au fost din 68 până în 75. Însă aceste modele super și speciale au fost făcute între 1970 și 75. Acest model este din 1973. Și în mod destul de ciudat a fost produs în Belgia, nu în Paris, acolo unde au fost făcute majoritatea modelelor. Au existat niște variante numite DW pentru Anglia, care aveau și sistem de frânare asistat și un sistem din acesta cu servodirecție, cu o suspensie simplă, dar erau cumva sub DS ca poziționare și atunci au fost mai ieftini de vândut în situația respectivă. Și au fost și variante break, anumiți carosieri privați au făcut versiuni decapotabile, niște versiuni speciale folosite prin cinematografie, unele pentru a fi expuse la diverse saloane auto și au fost câteva variante din acestea care au fost în colecții private, nu le putem considera modele de serie. Și e o mașină care a fost văzută pe la foarte multe vedete, în multe filme și cred că reprezintă chintesența acelor ani de evoluție
ai Franței cel puțin. Și lumea crede că doar nemții știu să facă automobile sau doar că japonezii fac automobile fiabile. Uite că francezii fac cu totul altfel aceste lucruri și cumva chestia asta se vede și pe piața auto din prezent, pentru că au foarte multe designuri ciudate. De asta au și reînviat brandul DS, care acum se numește DS Automobile. Nu mai este conceptul acela de DS zeiță ca un cuvânt integrat și nu mai au suspensii hidropneumatice, dar în continuare folosesc o piele specială folosită în orologie pentru acele curele de ceas. Designul interior diamantat tot așa te duce cu gândul la diverse proceduri de manufactură, cu tot felul de tipuri de noduri și de prelucrare pe partea asta de piele, pe care o folosesc marochinarii din zona Franței și este practic o continuare a expresivității stilului francez. Sunt niște mașini altfel, sunt o alternativă la ceea ce a fost și mi se pare că e o mașină care de la bun început a fost super capabilă, chiar dacă unele sunt mai puțin echipate decât celelalte, chiar dacă n-au avut aer condiționat în standard, această mașină are o adaptare, pentru că e necesar. Această mașină poate fi găsită pe un profil de Facebook numit Citronunta sau Citronunta, dacă ar fi să îl pronunțăm exact cum se scrie, și poate fi închiriată pentru evenimente. Și are o adaptare de sistem de aer condiționat electric cu o baterie externă litiu-ion, astfel încât să poți să mergi în confort în ea și îmi place sistemul că nu a afectat în vreun fel integritatea mașinii. Adică este 100% retromobil certified, să zic așa, și nu are niște amestecuri pe sisteme. Aeroterma aia cu rece este complet separată de celălalt sistem de încălzire al mașinii și asta o face să fie un daily driver foarte confortabil, adunând undeva la aproape 8000 de kilometri pe an, ceea ce mi se pare minunat până la urmă și este o versiune interesantă, pentru că practic este un exemplar mai slab echipat, dar care a primit niște retrofituri interesante și care totuși conține acele specificații clare ale mașinii. Servodirecția, frânele, partea de suspensii hidraulice și probabil cele mai confortabile canapele în care am stat vreodată. Ideea este că nu are rival când vine vorba despre confort, nici măcar în perioada vremurilor moderne. Este o mașină care a dat peste cap absolut toate standardele și cred că e cazul să deschidem capota să vedem niște ciudățenii la partea de motor, atât pe sistem de frânare, pe amplasarea motorului, pe antrenarea curelei de accesorii, sistemul ăsta de suspensii, interiorul mașinii, cum arată o mașină care până la urmă este proiectată acum mai bine de 70 de ani și care în continuare are o abordare foarte actuală. Frânează bine, este destul de rapidă, are o aerodinamică destul de bună, e bine antifonată, nu are rame la uși pentru geamuri, o chestie cu care se mândresc foarte mulți producători în prezent, ăștia o făceau de atunci, are faruri direcționale, suspensie self-leveling pe toată mașina, nu numai pe puntea spate și practic o vizibilitate bună, un confort sporit, așa că dacă nu o raportez la o anumită perioadă din istorie, este o mașină extrem de actuală. Văzând capota asta deschisă așa, mi se pare că seamănă foarte mult ca desen, doar așa de sus, foarte puțin, cu seria de mașini Volkswagen Touareg din prima generație și cu Volkswagenul Phaeton, care aveau cumva integrată partea asta de aripă în lateral și capota avea tot desenul ăsta de V și alea niște mașini foarte inovative pentru vremea lor, mai ales Phaetonul, care tot așa este un exercițiu de inginerie, mai ales având un design totuși mai conservator. Și o chestie foarte ciudată se poate vedea sub capotă la multe aspecte aici, cum ar fi faptul că motorul este montat central. Adică uitați-vă în raport cu puntea față cât de în spate este motorul. Și asta pentru că, alături de unele mașini din vremea respectivă, la care și Opro n-a avut vreo contribuție, cum ar fi de exemplu Renault 16, motorul este în spatele cutiei de viteze și în fața motorului ai cutia cu diferențialul și sistemul de frânare, care este montat aici, așa că ăștia dacopați naționaliști să nu creadă că Allseat-ul este în vreun fel mașina care a patentat acest sistem doar pentru că era făcută în România. Până la urmă, Allseat-ul este o mașină inginerită făcută de francezi. Românii n-au niciun amestec în partea de dezvoltare decât a modelelor ulterioare, care unele dintre ele erau niște gunoaie, cum era Allseat-ul RM,
de care te rugai să pornească și care nu erau fiabile. Dar oricum, a fost o mașină exotică până la urmă. Și prin faptul că discurile de frână sunt montate la cutie, ele nu mai au o limitare din punct de vedere al diametrului în raport cu janta. Adică poți avea discuri mai mari decât jantele. Și automat forța de frânare este foarte bună. Sunt de asemenea niște sisteme interesante pentru că ai etrierul de frână hidraulic în față și cel mecanic de frână de parcare în spate, care acționează cu alțe de plăcuțe pe același disc. Spre deosebire de tracțiune avant, în schimb, care avea motorul foarte lung, cutia de viteze acolo era pe 3 etaje suprapuse, aici este o cutie normală care pur și simplu este montată în fața motorului. Și pentru că arborele cotit își dă rotația direct în ambreiaj către cutia de viteze și motorul este pus invers, nu ai unde să pui cureaua de accesorii. Noroc că aceste motoare au un arbore cu came în bloc și asta înseamnă că folosesc un sistem cu tije împingătoare și în partea de sus ai 2 culbutori pentru 2 supape pe cilindru, una de admisie și una de evacuare și practic tot setul de curele de accesorii este alimentat de către rotația acelui arbore cu came plasat undeva în lateralul blocului. Și în funcție de variantă sunt tot felul de anexe. Ăsta, de exemplu, are un dinam pe 12 volți. La un moment dat au fost înlocuite cu alternatoare și ai 2 curele pentru operarea lor, ca să fie probabil sarcina împărțită. Ventilatorul de răcire și pompa de apă sunt pe un traseu comun și un alt set de curele în partea aceasta rotește pompa hidraulică cu pistoane axiale, vreo 7 la număr. Asta este pompă de DS, nu de ID. Pompa de ID era alimentată direct de arborele cu came, prin niște lobi separați, adică era montată pe blocul motor, nu pe o anexă din asta de curea de accesorii. Și toată partea asta are o fulie comună jos acolo, care este în capătul arborelui cu came, unde se află un lanț ce mișcă acest arbore de către arborele cotit și un alt lanț în partea alta a motorului pentru pompa de ulei. Motorul ăsta, când a apărut, avea 1911 cm3 și avea 3 cuzineți, nu 5, și era un motor foarte simplu cu un carburator simplu și avea o putere de vreo 64-65 de cai. Odată ce modelele au avansat, că în general ID-urile erau cu motoarele mai slabe, DS cu motoare mai puternice, ăsta fiind continuatorul ID-ului, fiind un D special, se vine practic cu un motor optimizat care are aproximativ 1984 de cm3, de aia se și numește în unele situații ori ID20, ori DS20, depinde de situație, și pentru că are un carburator Weber cu dublu corp, el dezvoltă în sistem vechi 107 cai după standardul SAE și după standardul DIN vreo 98 de cai și 158 de Nm. Și această mașină practic are un raport destul de bun de greutate-putere. Ea în acte are undeva în jurul a 1360 de kg, doar că cu tot cu masa maximă autorizată ajunge să fie undeva la aproape 1,8 tone, deci deloc o mașină ușoară din standardul vremii. De asemenea, primele variante ale motoarelor aveau culasă reverse flow, adică și admisia și evacuarea erau pe această parte, fiind niște motoare simple. Astea, în schimb, au cross flow, adică admisia pe partea aia, evacuarea pe asta, și asta implică și posibilitatea de a folosi o cameră emisferică de ardere, ceea ce presupune o eficiență mai bună. Evident că acel arbore cu came mai are un rol, și anume alimentarea acestui distribuitor, unde s-a și montat o aprindere electronică suplimentară. Unele variante inițiale aveau chiulasă de fontă, asta este din aluminiu. Blocul a rămas tot timpul de fontă și pentru că este o adaptare de la vechile Citroenuri tracțion avant, inițial nu avea filtru de ulei pe acele mașini și asta a și fost o problemă, că trebuie să ai grijă când schimbi filtrul de ulei să potrivești 2 repere, că altfel privezi motorul de presiune de ulei și ai pornit și s-a terminat distracția până la urmă. Carburatorul dublu corp implică 2 camere, practic cu mai multe seturi din astea de jiglere, și în funcție de regimul de turație, ai mai multă sau mai puțină benzină. Proprietarul a instalat și o pompă electrică de amorsarea sistemului, ca în cazul în care stă oprită mai mult timp pe loc să nu fie probleme din astea la pornire. Și ce mai interesant este de asemenea plasamentul radiatorului, care are un fel de tunel aerodinamic, care tunel răcește și frânele și, contrar aparențelor, nu asta este admisia motorului, ci asta, care este foarte, foarte jos, neavând însă problemele alea clasice de all-seat. Roata de rezervă plasată în acest peisaj, ăsta este un fel de capră, pentru că nu este un cric. Folosind sistemul hidraulic, mașina avea suspensia
putea fi folosită pentru a fi schimbat roata, pur și simplu ridici mașina, pui capra asta, cobori mașina și lateralele unde ai montat acest element rămân suspendate. Și mai putem vedea niște chestiuni interesante. Aceste sfere, inițial ele erau negre și foloseau un lichid hidraulic vegetal, ulterior au trecut pe unul sintetic, LHV și LHS, lichid hidraulic sintetic. Problema este că acelea erau higroscopice, atrag apă și sistemul ruginea în interior, avea probleme foarte mari. Însă, odată cu revizia asta 3, tehnică care a fost făcută de Opron, au primit un lichid hidraulic mineral. Sferele au fost colorate în verde și în principiu este un sistem care e mult mai fiabil, nu atrage acea umezeală. Rezervorul hidraulic este în această parte și în momentul în care mașina se ridică, aproape tot volumul din rezervor este tras în sistem. Când mașina coboară, se reumple și tocmai de asta, pentru că acel lichid interacționează cu atmosfera ambientală, trebuie schimbat periodic ca să nu atragă impurități și umezeală în sistem, pentru că aceste jambe au o spațiere interesantă în interior cu niște o-ringuri din teflon. Un motor, zic eu, avansat pentru vremurile acelea, care însă pe măsură ce timpul a trecut, că 20 de ani în producție, a ajuns să fie un design destul de demodat până la final și de aceea SM-ul a primit într-adevăr motorul pe care l-a meritat. Niște chestii clasice, specifice acestor motorizări, clapa aceea de traseu de alimentare aer, dacă e iarnă și e frig, dai de clapa aia comutator și admisia o să se facă cu aer tras din zona galeriei de evacuare, care este mai fierbinte, și de asemenea în zona de comutator căldură există un fel de robinet pe caloriferul respectiv care întrerupe accesul antigelului în aerotermă. Și e interesant că ai două trasee de aer. Este unul al aerotermei, care bagă cald, iar pe partea aceea a mașinii este un traseu de aer curat, ambele având o grilă de admisie în partea asta din față, adică niște treburi super inovative până la urmă, și putem vedea că totuși un compartiment motor foarte bine plasat, în sensul în care lichidul acesta hidraulic e departe de sursa de căldură, radiatorul este destul de mare și e plasat în partea din față, având o admisie separată, are zone deformabile în caz de accident și putem vedea iarăși un mecanism foarte inedit pentru servodirecție, în care ambele bielete sunt plasate pe centrul casetei și acționează către laterale. Honda FRV, prezentată pe canal, mai avea acest sistem și totul este plasat foarte jos. Toate elementele de suspensie seamănă cu acel dublu braț și de asta și sfera de suspensie are un unghi ciudat, pentru că brațul acela vine așa și pe urmă cotește așa. Sunt brațe spre față, opusul lui trailing, care sunt pe spate, cum ar veni. Și mașina mai are niște inovații interesante. Anvelopele de pe față sunt mai late decât cele de pe spate și ecartamentul, lățimea dintre anvelope este mai mare în față decât în spate. Și chestia asta a fost făcută pentru a da o stabilitate destul de bună mașinii. Și oricum, toate aceste inovații de suspensie, de sistem de frânare, de plasamentul motorului, de aerodinamică au făcut-o să fie o mașină destul de competitivă în segmentele de motorsport, de raliu mai ales, unde drumurile proaste nu erau o problemă pentru genul acesta de suspensie. Farurile acestea sunt ceva deosebit prin faptul că au și un aspect interesant, frumos, dar și pivotează segmentul acesta din interior într-un mod care este vizibil în momentul în care miști volanul și se vede chestia asta în primul rând că șoferul vede foarte bine în viraje. Se poate vedea ce amplitudine de rotație au în raport cu unghiul volanului și ăsta este un sistem complet mecanizat până la urmă și astea la rândul lor sunt echilibrate pe baza regimului de înălțime. Așa că, câte mașini mai vin cu asemenea inovații în prezent până la urmă? E un design deosebit, uite că din pură coincidență mi-am și luat o cămașă cu o culoare similară. Numărul NOR al mașinii exact duce în discuție faptul că este confortabilă și pufoasă ca un norișor și practic 73 este anul nașterii al acestei mașini. Are o poveste foarte interesantă și în general cei care dețin genul ăsta de mașini au crescut așa odată cu ele. Mai se strică, mai repar pe la ele, mai faci niște modificări și cumva treci împreună cu mașina prin aceste experiențe și te atașezi iremediabil de ea. Putem spune că e un design complet inedit. Este o mașină frumoasă pentru cine o înțelege, o mașină ciudată pentru cine nu o înțelege. Poate vă întrebați de ce are aceste panouri de caroserie cu strungăreață atât de mare. Și asta pentru că era făcută să degajeze apa adunată
în zona aceea de praguri sau în interior și pentru că, de exemplu, pentru a schimba roata spate, este suficient să desfaci acest bolț de la aripă și în felul acesta o dai cu totul jos. Numai că ca să poți da jos aripa fără să atingi aceste elemente, trebuie să ai un spațiu de manevră. Așa că în prezent la această mașină, dacă o duci la spălătorie și dai cu jetul de aproape, s-ar putea să umpli destul de mult interiorul de apă. Este o mașină care nu prea a avut cine știe ce probleme cu rugina, mai ales că ăsta este un exemplar mai bine făcut, respectiv în Belgia, și putem vedea iarăși altă trăsătură specifică a acelor ani, și anume semnalizatoarele plasate sus. Asta cumva pentru că mașina s-a dorit a avea o alură așa de cupe și dacă pui toate chestiile astea în balanță, îți dai seama că noi ca oameni așa am involuat până la urmă, adică în anii 70 puteai să mergi cu așa ceva. Acum nu prea mai există mașini moderne care să aibă acest impact. Tot în acei ani puteai să ajungi în sub 3 ore la New York cu un avion. Acum, cu tot avansul tehnologic, nu se mai poate chestia asta. Și practic unde este progresul? Că până la urmă cred că în anii aia se trăia mai bine din multe puncte de vedere și aici, da, ar interveni acel concept de nostalgie și pur și simplu când te gândești la Concorde, care este un avion ce evident are foarte mare legătură cu Franța și la acum este această mașină, îți dai seama cât de avangardiști erau acești oameni în evoluția lor. Portbagajul este unul cu deschidere manuală și are niște amortizoare interesante pe partea asta laterală. Aici este acel mecanism de aer condiționat care e foarte drăguț integrat și face foarte bine pentru confortul mașinii. Putem vedea și forma aceasta de lunetă care nu e una deloc ușor de montat și de-a lungul timpului mașina a avut niște îmbunătățiri pe blocurile astea optice, pe modificări de la numărul de înmatriculare și, în general, niște chestiuni din astea generale de estetică. În partea din interior, în momentul în care deschizi ușile, te lovește așa o senzație de apartament, de confort, de canapea. În funcție de varianta de model, aveai panouri de piele mai bună sau mai slab calitativă. De asemenea, tapiseria din piele putea să fie de mai multe tipuri. DS-ul 23 Palace a fost cel mai bine echipat. Putem vedea lipsa acelor rame de la geamuri care, când sunt ridicate în poziția maximă, au un joc cu blocat. Și nu este genul acela de ramă unde geamul să coboare, ea vine cu totul peste cheder. Accesul mașinii este foarte, foarte facil. Pe fundal se poate auzi un zgomot de la mecanismul acesta de aer condiționat și deja aici stai efectiv ca în casă, adică aceste canapele sunt atât de confortabile încât pur și simplu nu au un rival în toată zona asta modernă de mașini. Este excelent cât de bine poți sta în această mașină. Pentru că motorul este în față, nu are tracțiune spate, este făcută ca o monococă, pragurile sunt locurile pe unde trec elementele acestea de conducte hidraulice, conducte de frână și implicit podeaua este plată. Nu ai un tunel median, se stă extrem de bine în partea din spate, scrumieră pentru fumat, evident, manetele astea sunt pentru blocarea deschiderii și aici este pentru deschiderea ușii. Un alt element de blocare al ușii în partea de jos și aceste lămpi foarte frumoase care se spune că au fost făcute pentru ca Alain Delon să poată să-și facă freza corespunzător în acei ani ca și deținut genul ăsta de mașină. Este ireal de confortabilă, deci eu nu am mai întâlnit scaune moderne care să aibă senzația asta de confort fără să aibă efectiv niciun fel de reglaj. Pur și simplu te simți ca într-un fotoliu casnic și treaba asta este ceva ce la acei ani cred că pur și simplu a dat peste cap niște criterii din acestea de stabilitate. La fel, clanțele astea metalice au un feeling deosebit. În partea din față putem vedea că ușile astea au de asemenea manete, puncte de deschidere, spații de depozitare și toate aceste elemente sunt materiale solide. Foarte, foarte puține elemente sunt clasic din plastic. Scaunul acesta se poate da în față. Pe Palace a primit și reglaj de înălțime și această mașină l-are, însă trebuie să ai o dexteritate să poți să reglezi pe înălțime aceste scaune și se poate vedea foarte mișto că ele se fac pat. Se dă spătarul și ai rezolvat situația de confort al mașinii. În partea din față, de asemenea, ai o poziție extrem de confortabilă pentru că stai sus, picioarele încap foarte bine în acest spațiu, nu ai nimic obturat în partea asta de aici. Acesta este unul din bordurile de variantă mai târzie. Primele variante aveau un bord dintr-o singură bucată din fibră de sticlă care era mai rotunjor, însă de-a lungul timpului au fost făcute niște modificări. Unele erau mai încărcate în partea inferioară, având niște ornamente de piele, iar cocoașa asta de aici reprezintă spațiul în care este
să zic așa, spatele motorului, deși el fiind rotit invers, având volanta în partea din față, nu în spate, am putea considera că tehnic este fața și de asemenea sensul de rotație al motorului este inversat față de altele. Și aici avem un torpedou convențional, aeratoarele acestea cu reglaj din partea asta de aici, cu direcție, cu tot ce trebuie. Aeroterma suflă de fapt prin zona asta de sus, nu pe toate, pentru că depinde, unele sunt aerul de afară, altele sunt aerul din aerotermă. În partea aceasta ar fi putut să fie un radio, scrumieră cu brichetă, evident, ceasul acesta care înțeleg că e destul de greu de găsit să funcționeze, ventilatoare, lumini, chestii de genul acesta, maneta pentru lumini faruri, care are un dozaj foarte ciudat, schimbătorul de viteze cu diagrama aceasta de aici, iar ștergătoarele și cu semnalizările și cred că claxonul sunt în partea stângă acolo și ceasurile sunt foarte interesante prin faptul că au niște gradații pe care o să le arăt imediat și aici putem vedea textura acestui acoperiș care este dintr-un material compozit, o fibră de sticlă practic și ca să vezi foarte bine, oglinda retrovizoară este pusă jos, având în vedere că mașina are un spate destul de jos. Iar aici diagrama aceasta este de la partea de rece sau cald. În partea asta este gradul de recirculare, deși ar părea inițial o viteză de ventilator, iar acest reglaj este de direcție, să-ți dea pe sus sau pe jos și abia aici este cel de temperatură, foarte ciudată chestiunea asta de aici. Și din nou, neavând o consolă centrală, frâna de parcare este la pedală, exact cum găseai la anumite Mercedes-uri și ca la SUV-urile moderne, ușile înveresc pragurile, deci nu te murdărești pe picioare în momentul în care ieși din mașină. Au fost mici revizii discrete ale acestor lucruri, așa că dacă ar fi să le enumeri pe fiecare în parte, găsești zeci de variante. În partea aceasta, ștergătoarele au mecanismul complet mascat, deci sunt foarte discrete. Parbrizul acesta curb, plin de nichel, de crom, clanțele au avut diverse forme, unele au fost cu buton pe modele mai vechi. Și în partea aceasta, la șofer, aici există mecanismul acesta clasic pentru cele 5 poziții de suspensie pe partea de înălțime, jos și sus. Avem pedală de frână convențională, nu bănuți din acela hidraulic, adică asta chiar e o pedală cu cursă, însă conectată tot la sistemul hidraulic, vedeți accelerația ce mică este, și frâna de parcare, care este această a 4-a pedală, iar accesul în mașină este destul de facil, având în vedere că ai foarte mult loc în partea aceasta de aici. Și aici putem vedea un bord total neconvențional și asta pentru că ai niște indicatoare foarte ample. De exemplu, mașina în origine avea și indicator de plăcuțe de frână, de uzură. Proprietarul a făcut o conversie trecând acel bec pentru a te alerta dacă ai sau nu frâna de parcare apăsată. Iar vitezometrul conține, pe lângă valorile de viteză de deplasare, și distanța necesară în metri de la respectiva viteză ca să poți opri. De la 100 de km pe oră în 80 de metri, de la 140 la oră în 150 de metri și de la 180 la oră în 250 de metri. Deși mașina frânează de multe ori mai bine de atât și reperele astea au rămas lăsate, pentru că o mașină modernă, performantă, frânează de la 100 cam în 36 de metri. Și în partea aceasta este turometru. Contactul este situat pe stânga, foarte ciudată schema asta de lumini, că practic pornești odată așa, este poziția, așa este fază scurtă, așa e tot fază scurtă și când ai înapoi este fază lungă. Foarte ciudat acest aranjament, pentru că are și niște martori în zona asta de bord. Iar în momentul în care pui contactul, putem vedea cât de aprinse sunt aceste becuri. Și aici putem vedea că avem martorul pentru acea frână de parcare, care este foarte ușor de observat. Și motorul are o echilibrare foarte bună, nu-l simți ca fiind neapărat un 4 cilindri și din exterior mai ales mi se pare o mașină extrem de silențioasă pe partea asta de afișare. Și clar, cea mai inovativă senzație la această mașină este partea de suspensie și de servodirecție. În momentul în care mașina stă pe loc, nu simți foarte bine aceste detalii, dar pe măsură ce te pui imers, constați că volanul are o ușurință în mișcare și suspensia este ceva total deosebit până la urmă.
Hai să exemplificăm un pic suspensia asta, care e probabil cel mai interesant atribut al mașinii. Acum motorul este pornit, presiunea hidraulică este acumulată, e ca la camion, trebuie să aștepți un pic să se întâmple, pentru că este complet mecanizat, e o pompă hidraulică, nu există niciun control electronic. Și selectorul din zona piciorului stâng are 5 poziții, acum este pe cea minimă. Și în momentul în care îl operezi, din partea asta de aici, se poate observa cum mașina începe și se ridică. Durează însă mai mult în funcție de turația motorului, pentru că pompa aceasta hidraulică este în strânsă dependență cu turația motor. La viteză se ridică mult mai rapid mașina, implicit dacă apeși pedala de accelerație mai mult. Și putem vedea ce diferență de înălțime este acum în statura mașinii în raport cu cât a fost în trecut, adică ai gardă la sol mai mult decât au multe SUV-uri moderne și cu un sistem mecanic foarte fiabil la care însă trebuie să schimbi niște burdufuri periodic ca să nu intre praful, mizeria și neapărat lichidul schimbat la timp, făcut tot de marca Total în prezent. Dacă mi-aduc bine aminte, vreo 70 de lei un litru, ceva de genul. Și probabil rezervorul are undeva la 8-9 litri, dar oricum e infinit mai ieftin să faci chestia asta decât să stai să corectezi. De asemenea, servodirecția mașinii începe și merge mai ușor în momentul în care motorul este turat. Și acum, dacă cobor nivelul de înălțime al mașinii, putem vedea cum se întâmplă mult mai repede pentru că se eliberează acea presiune din respectivele acumulatoare. Și dacă mergi pe treapta de înălțime intermediară, de exemplu, când mașina se ridică, se poate experimenta, să zic așa, sistemul acela de autoreglare al înălțimii, trebuie însă ca mașina să-și facă poziția de reglaj, chestie care, repet, în mers se întâmplă mult mai repede și în momentul în care te așezi pe portbagaj, prin faptul că adaugi o greutate suplimentară, senzorii aceia de poziție, care sunt niște valve mecanice, reacționează la lăsare și vor ridica mașina automat într-o secvență destul de interesantă. Gândiți-vă și multiplicați ca viteză chestia asta în mers, pentru că nu se întâmplă atât de lent. Ea acum are o poziție din aceasta destul de stabilă la mers și dacă te pui pe portbagaj, poți vedea cum la un moment dat o să țopăie fața și teoretic o să înceapă și spatele să compenseze la un moment dat, numai că trebuie să aibă suficientă presiune, chestie care se întâmplă acum. Și mașina a revenit la poziția de nivel care era înainte să mă pun eu aici pe portbagaj, într-un mod pur mecanizat. Și ce este interesant este că în momentul în care te ridici, ea are o mică reacție prin faptul că simte modificarea de greutate și se recalibrează. Și magia acestui sistem este că spatele e la fel de moale și cu mașina joasă și cu mașina ridicată și cu mașina încărcată și cu ea descărcată. Și chestia asta cred că ne arată că au dus senzația asta de confort la un nivel la care nicio altă mașină sau marcă nu a mai făcut-o ulterior. Rolls-Royce a cumpărat acest patent și l-a folosit pe foarte multe vehicule. Mercedes, de asemenea, după care și-a făcut o adaptare pe suspensie pneumatică, care acum, prin controlul electronic, au ajuns să fie la fel de variate ca aceasta. Dar ăsta este vehiculul care a dat tonul clasic și cu siguranță este probabil cea mai ciudată mașină prezentată pe canal și una pe care îmi doream să o prezint de foarte, foarte mult timp. Și mă bucur că am avut ocazia să o explic cumva așa mai detaliat. Și acum hai să facem o plimbare prin cartierul Cotroceni, la pas simplu așa, pentru că e genul ăla de mașină care, deși nu pare, e gândită pentru confort. Însă, pentru că are acest sistem de stabilizare foarte bun, dacă suspensia este presurizată, sferele au acumulatorii plini și e un viraj destul de puternic, s-ar putea ca tu să te vezi din scaun, dar mașina să stea perfect echilibrat, la fel cum se întâmplă cu Citroen Xantia Activa, dar necesită o tehnică de control în care trebuie să balancezi mașina înainte de viraj pentru chestia asta, așa că pică testul elanului, doar că aceste chestii dau o personalitate în felul în care se conduce și treaba asta mi se pare maxim de interesantă. E genul ăla de mașină pe care dacă aș avea-o, cred că m-aș juca de 100 de ori pe zi la comutatorul ăsta hidraulic, chestii pe care o să o fac și acum în prezent, că mi se pare maxim de interesant să pot să controlez practic poziția mașinii atât de ușor cu ajutorul unui comutator, într-un mod complet mecanizat.
Și prin faptul că acea manetă are o poziție presetată pe 5 găuri, tu dacă o prinzi între acele găuri, mai obții niște etape intermediare de înălțime. Și poți merge, dacă ești nebun la cap, așa pe autostradă, deși mașina clar nu o să aibă o stabilitate. Poți însă să o dai și la valori minime și de asta coeficientul de aerodinamică este un extraordinar de bun și după standardele moderne. Așa că hai să o plimbăm un pic să vedem cum se simte. Ar trebui să fie interesant. Foarte ciudată frâna asta de parcare. Oricum, e o mașină la care vezi lucrurile, nu știu, în perspective diferite, așa cu totul. Și mi-aduce aminte de Mercedesul acela Streichacht, bară 8, cum era numit, care este cu o diagramă de schimbători de viteze similară. Este foarte mișto la mașină pentru că toată hidraulica pe frâne, pe direcție, pe suspensie este pilotată de aceste valve și se simte ca un utilaj industrial, ca un buldo-excavator, pentru că toată partea aceasta de apăsări, rotiri, este însoțită de niște fâsâituri specifice. Auzi cum curge fluidul hidraulic prin toate acele mecanisme. Exact așa e. Și frâna este ceva incredibil, adică la mașina asta, dacă nu ai grijă și pui o frână prea bruscă, efectiv mașina îngheață în loc, adică ai o senzație de comutator hidraulic, nu de pedală de frână progresivă. Și într-adevăr, pe gropile acestea, mersul mașinii este total aparte. Evident că senzația de covor magic nu înseamnă o deconectare completă, dar așa cum e mașina făcută, pur și simplu filtrează majoritatea imperfecțiunilor. Dar frâna este ceva deosebit, adică trebuie să te obișnuiești cu ea. Și servodirecția, ce să o mai zic așa, cine știe ce chestie, este pur și simplu ca una de utilaj hidraulic, de excavator. Foarte interesantă chestia asta. Cred că am pus avaria cumva, că o clipă e... Asta e semnalizarea, da, că dădea în ambele direcții, da, ți arată ciudat în ambele și clipea foarte rar. Iarăși, spira asta a volanului este pusă într-un loc lateral, pentru că în caz de accident să nu-ți intre în cutia toracică, să ai probleme din acestea clasice de accidentare. Și da, într-adevăr, singura chestie la care trebuie avut grijă este frâna, mi se pare foarte directă. Nu prea ai cursă la pedală și chestia asta s-a întâmplat până la Citroenul Xantia, care a fost ultimul care a avut o asociere pe servoasistarea de direcție, de frâne și de suspensie, adică aceeași pompă hidraulică gestionează toate cele trei sisteme. Și de asta, de exemplu, dacă pompa are o problemă sau undeva în sistem există o scurgere, întâi pierzi partea de servodirecție, după aceea suspensia și abia la final frânele. Mașina devine foarte rigidă, nu mai are asistarea asta pe direcție. Uite, acum pe loc se aude. Și ce e interesant este că această coloană de direcție nu este mecanic legată de zona de casetă, ci ea comunică doar prin intermediul unui control din acesta de presiune hidraulică. Și direcția DIRAV era la fel. Acolo însă aveai o asistare progresivă în funcție de viteza de deplasare, pentru că o servoasistare cum este la acesta, la viteză necesită un pic de mai multă atenție, pentru că e foarte mare forța și implicit mașina are niște balere de-astea mai intense. Și acolo era o camă cu o formă de inimă care varia proporția de asistare în funcție de cât de rotit era volanul și de viteza de deplasare, de o servovalvă în acest sens. Dar mașina pur și simplu este magie, adică nu are un corespondent cu nimic altceva și simți toată mecanica ei, felul cum este extrem de stabil, adică de exemplu acum când iau curba eu nu simt o înclinare a caroseriei, doar că te duci tu în lateral. Și lentă nu mi se pare, mai ales că totuși la o tonă jumate rotunjit cu ocupanți să ai 100 de cai, e un cifră ok și după standardele moderne. Mai ales că e un motor cu o cilindree de 2 litri, e relaxat, adică e cam la fel de puternică așa raport greutate cu o Mazda de 122 de cai modernă, un CX-30 de exemplu. Da, frâna asta e ceva, e atât de greu de descris senzația de utilaj agricol.
Poate schimbătorul ăsta e un indicator că trebuie să-ți reglezi scaunul corect din unele perspective, pentru că altfel lovești în genunchi cu el în momentul în care ești în vitezele pare, mai ales în a doua. Și îmi place că auzi mecanica motorului, se aude lanțul ăla de distribuție, tacheții de la tijele alea împingătoare, e un țăcănit specific, dar oricum, având în vedere că are motorul în zona asta de sus, din spate, mă așteptam să fie mai gălăgioasă și are o rază de bracaj extraordinară pentru o mașină de 5 metri lungime. E ceva deosebit. Și te îmbie la mersul acesta clasic, elegant. Adică nu e o mașină făcută să o duci pe viraje, dar uite că proprietarul a fost pe Transfăgărășan, Transalpina cu ea. Adică mașina duce foarte bine. Și dacă înțelegi suspensia asta și cum se preîncarcă acest sistem ca să poți să profiți de stabilitatea pe care ți-o dă, poate deveni o mașină mult mai versatilă decât pare. Aici eu am prioritate și oricum cred că lumea te și lasă cu această mașină în trafic, pentru că vor să se uite la ea. Și măi, ce discret e totul, felul în care se simt manetele la apăsare, țăcănitul acesta specific al releului de semnalizare, sunetul motor, faptul că filtrează foarte bine gropile, adică aici nu e o șosea destul de dreaptă și mașina e foarte pufoasă, așa de conectată, cuplat și cu faptul că ai scaunele acestea, efectiv canapea. Mașina este în cu totul alt registru decât te-ai aștepta. Chiar vorbeam despre el mai devreme, pe stânga este un Mercedes Streicht din acesta, cu un nume total neinspirat. O mașină foarte mișto în felul ei, dar mi se pare că nu le-a ieșit numele bine. Și ce mai are mașina asta interesant, de exemplu, dacă o urci pe o bordură, prin faptul că ea are suspensii independente, în momentul în care una din roți stă mai ridicată, pur și simplu suspensia o autonivelează cu celelalte. Și asta și faptul că frâna, fiind comutator hidraulic, își dozează forța în funcție de cât de încărcată e mașina. Nivelul mașinii rămâne constant față-spate. Îți dă o, nu știu, experiență de condus total inedită față de alte modele. Și se simte destul de legată. Adică pentru o mașină veche, de obicei la mașinile vechi nu ai foarte multe așteptări. Ce îmi place la ea, puntea spate este extrem de moale în sensul bun. Mai că acea moliciune nu afectează manevrabilitatea mașinii, tocmai cum am spus, pentru că este separată complet componenta asta de regim de înălțime cu cea de pufoșenie a suspensiei. Și asta înseamnă că mașina are toate chestiunile astea calculate independent și trebuie să le judeci separat, nu cumulativ ca la o suspensie. Deci eu, așa cum simt mașina acum cu 2 oameni înăuntru, se va simți și cu 5 oameni și bagaje. Evident, poate să crească un pic distanța de frânare și senzația, dar per total confortul pe care mașina îl are este aproximativ la fel și treaba asta ne arată că au gândit-o să fie o mașină foarte avansată. Și ambreiajul ușor de folosit, e o mașină cu care poți să mergi încet, foarte, foarte ușor. Adică nu e deloc obositoare. Inclusiv contactul acestor pozițiile astea de schimbător sunt excelente. Nu scutură, nu nimic. Și gândiți-vă că asta nu e cea, pentru că putea să aibă transmisia aia pilotată hidraulic, însă care n-a fost una foarte fiabilă. Și acolo doar mișcai maneta. Aveai 1, 2, 3 sau 4 viteze, însă nu aveai ambreiaj. Exista fizic ambreiajul, dar că era controlat pur hidraulic într-o manieră automatizată, dar au fost niște cutii destul de problematice, din câte țin minte, pentru că nu erau gândite neapărat să fie atât de rapide și performante și acolo era nasol că dacă pierdeai presiunea hidraulică, ți se desfăcea acel ambreiaj și nu te mai lăsa să folosești mașina într-un regim din acesta normal, pentru că nu te mai lăsa să o conduci, implicit rămânea manet, ceea ce la o transmisie manuală nu prea se întâmplă. Aproape că poți să pleci doar din ambreiaj. Și la direcție iarăși este interesant, pentru că în momentul în care miști volanul, inițialile pe un punct destul de tare, dar în momentul în care asistarea hidraulică devine prezentă, brusc e mai moale și se aude și fâsâitul ăla specific, exact ca la dacă ați operat vreodată un cric hidraulic din acesta, un elevator de service.
are un pâsâit specific în momentul în care cobori mașina din manetă și pe măsură ce apeși maneta, debitul hidraulic crește și mașina coboară de pe elevator. Și în felul acesta, cu ajutorul robinetului acela, tu dozezi toate aceste funcții, cum ar fi aici de direcție, de frână. Foarte, foarte drăguț. Da, e o mașină total aparte din punctul ăsta de vedere și cred că pur și simplu n-a avut rival. Adică SM-ul e o continuare în alt stil, dar zic așa, ca idee generală, mașinile astea nu mi se pare că au avut vreodată un competitor. Singurul lucru unde poate n-au inovat suficient pentru că n-au dorit, n-au avut bani, a fost motorizarea. Adică ar fi meritat o motorizare mai puternică. Doar că la situația economică, felul în care erau taxate mașinile pe vremea aceea din punct de vedere al cailor putere, regimul fiscal, perioada aceea economică, cred că făcea totuși inoportun un model de 6 cilindri, care ar fi fost mai pasional, dar mult mai scump de întreținut în timp pe partea asta de taxe. Și mi se pare că au făcut bine că au făcut-o așa până la urmă și na. E de văzut că au știut să-și adapteze mașinile ulterior. Adică, de exemplu, Citroenul GS și CX-urile s-au vândut fiecare în 2 milioane jumate de exemplare. Ăsta a fost 1 milion și așa. Clio, Laguna, toate astea au avut unele și peste 5 milioane de exemplare vândute. Ceea ce ne arată că oamenii ăștia cam știau să adapteze mașinile. O reacție corespunzătoare a cuiva. Că, deși, sincer, uite, dacă aș avea mașina asta, nu m-aș plimba să primesc o apreciere a oamenilor. Dar e clar că rezonează lumea cu genul ăsta de mașină. Și câți n-am văzut filmele cu jandarmul, cu lui de Funea, acolo unde mașina asta și cu 2 CV-ul erau ceva nelipsit. Și a fost inclusiv, dacă nu mă înșel, era mașina lui Fantomas, acel criminal dușman. Și s-au întipărit în mentalul colectiv, nu degeaba au apărut în atâtea filme. Și totuși e interesant că, deși e o mașină pur franțuzească, prin designer e una italiană, la fel cum s-a întâmplat cu designurile lui Bruno Sacco, care este italian, însă el a desenat pentru Mercedes toată viața. Flaminio Bertoni este italian și a desenat pentru Citroen aproape toată viața. Și a fost sculptor. Italienii au fost și arhitecți în domeniul auto și prin faptul că au avut pregătirile astea multidisciplinare, ca să zic așa, mi se pare că le-a ieșit foarte bine toată partea asta de să zic, asistare clasică pe care au făcut-o. Și da, este total aparte senzația. Și sincer, puteți și voi să o încercați, că mașina asta este disponibilă pentru evenimente, mă gândesc că nu mă anunți, o să las profilul de Facebook în descriere. Și ideea este că e gândită să o înțelegi ca experiență, nu este o mașină de închiriat pentru condus. Ideal este să fii pasager în ea și să te bucuri de un eveniment, fie că e o onomastică sau o nuntă, și este mult mai confortabilă decât ar fi o decapotabilă, mai ales în această vară, având aer condiționat, și ar fi o experiență interesantă. Eu nu aș fi curios să încerc așa ceva, din fericire, prin natura activității și apropierea de proprietar care e și pasionat Alfa Romeo, are și o GTV, mai devreme era un Spider pe drum aici. Ne-am întâlnit la Alfa Fest de 2 ori și acolo s-a legat așa discuția asta și inclusiv la această filmare am stat destul de mult să vorbim despre mașină, că are o poveste, crește odată cu ea. Mi-a povestit cum a venit ideea să o cumpere, cum și-au dat seama că o să o cumpere fără să aibă un loc unde să o țină. Și foarte interesant, asta mi s-a părut cel mai tare, că casa în care locuiesc în prezent a fost cumpărată pentru că avea un garaj implicit unde poate să țină această mașină, așa că dacă nu era mașina, nu-și luau nici casa. Deci cumva chestiile astea sunt legate. Și astea sunt poveștile pe care mașinile astea le au de zis. Și o mașină nouă nu o să ajungă să le aibă, pentru că mașinile astea au trecut prin niște greutăți în timp, au niște povești adunate pe care o mașină nouă nu ajunge să le aibă, pentru că acum e simplu. Ai bani sau n-ai bani. Când ai bani, fie cash, fie bancă sau cu credit, te duci, ai comandat mașina, e un bun perisabil. 0-100, launch control, fițe, dotări, liste, te dai cu ea mare la cafea, dar atât, știi, n-apucă să ajunge să adune poveștile astea pe care le vezi în prezent. Așa că mi-aș dori ca peste ani să pot să vorbesc despre mașinile din prezent la modul acesta și sper ca unele dintre ele să genereze niște povești de felul ăsta, dar mă îndoiesc că va fi la nivelul acesta. Da, este o împlinire profesională faptul că am ajuns să pot
să merg cu mașina asta și să o prezint în cel mai detaliat mod. Evident, pentru cei mega pasionați și care știu modelul sau care poate chiar îl dețin, sunt multe alte chichițe care puteau fi zise, dar n-am vrut să intru în niște detalii din astea foarte minuțioase, pentru că e vorba de impactul general pe care mașina asta l-a dat. Pur și simplu, mașina asta este sinonimă cu cursa aceea aerei spațiale. De asta, în 1963, la un salon auto a fost expusă în picioare sub formă de sculptură și până la urmă, Michelin cu aceste anvelope a ajuns, cred, și pe lună. A ajuns de asemenea să echipeze cam toate avioanele, pentru că a cumpărat o companie americană cu care a dezvoltat niște anvelope specifice pentru avioane. Și chestia asta ne arată că mașina asta a fost doar un exercițiu de design care s-a întâmplat să se și vândă bine. Dar pur și simplu a schimbat lumea din foarte multe perspective și pe vremea aia saloanele auto din America, precum Futurama, Motorama și toate acele târguri mondiale, internaționale, World's Fair, unde, de exemplu, în New York s-a ținut un asemenea târg în parcul Flushing Meadows, acolo unde este Flushing Meadows Corona Park, unde sunt stadioanele de tenis Arthur Ashe, care este unul dintre cei mai importanti jucători de tenis din Statele Unite. Și acea sferă din parcul respectiv este un exercițiu de design care a fost făcut pentru târgul din 1960 și ceva. Și cumva mașina asta și-a găsit locul în acea eră spațială și Concordul are ceva de mașina asta, nu știu, niște conexiuni foarte mișto care pot fi făcute și este efectiv desenul Jetsons. Când te uiți la The Jetsons cu Spacely, Sprocket ăla cum îl chema pe șefăsul și cu câinele Astro, robotul ăla Rosie și cu ei doi cum erau îmbrăcați, ce gen de mașini aveau, designul acelor farfurii zburătoare care erau mașinile lor, sunt fix ca mașina asta și eu refuz să cred că desenatorul nu s-a inspirat din acest design, pentru că prea seamănă și este exact mașina care a definit, cred că, cea mai importantă etapă din progresul umanității. Când au apărut antibioticele, au apărut serviciile complexe, a început lumea să aibă bani, a apărut ideea de capitalism, lumea a început să se dezvolte și genul ăsta de mașini sunt dovada a ceea ce putea industria la acea vreme să facă. În prezent nu mai există așa ceva. Toate mașinile sunt niște artificii de prelungire a ego-ului uman, adică ai anumite deficiențe fizice sau, nu știu, ai niște bani și vrei să compensezi, să arăți și pur și simplu te dai mare luând o mașină, dar tu te folosești de ea fără să o înțelegi și fără să-ți dai seama cât de complexe. Nu zic că mașinile moderne nu transmit un mesaj, dar din păcate ele sunt folosite ca niște vectori de potențare a caracterului infect pe care l-au unii oameni. Și nu mai reprezintă ceea ce e și la această mașină. Și acum observ altă caracteristică interesantă. Cu motorul oprit, servodirecția încă funcționează, pentru că acumulatorul hidraulic încă are presiune în el și inclusiv frâna merge. Și în momentul în care apeși frâna, simți cum se și asta foarte interesant, pentru că sunt pe sistem comun. Acum am frânat, am folosit forța hidraulică pentru etriere, dar deprivez suspensia de presiune hidraulică și prin apăsări repetate ale pedalei de frână, mașina începe și se scufundă. Dacă nu fac chestia asta, mașina stă pe loc. Operarea volanului împreună cu frâna în același timp scufundă spatele mașinii. Foarte interesante aceste sisteme pentru că ele depind de acea pompă hidraulică. Da, cred că am expus suficient așa cam ce transmite mașina asta și a fost așa o experiență foarte personală și sper că v-a plăcut, indiferent de cât de lung a fost filmul. Nu contează vizualizările acestor materiale, ci pur și simplu mesajul transmis. Mie îmi place să povestesc aceste lucruri și cred că e una din mașinile care merită o prezentare foarte lungă cu tot felul de puneri în context. De asta am și adus aminte de tot felul de alte progrese din domeniul aeronautic și în general cu dezvoltarea noastră ca indivizi. Că noi trăim așa cum trăim în prezent pentru că generațiile din trecut au avut, nu știu, perspectiva asta de a gândi foarte în avans și de a face genul ăsta de lucruri. Adică nu e întâmplător, totul a fost legat și asta ne arată că a fost un efort comun care pur și simplu a săltat toată umanitatea. Doar că la un moment dat s-au întâmplat niște lucruri care n-au ținut de noi și mi se pare că umanitatea a ajuns la un regres. Dar tot noi suntem cei care putem corecta chestiunile astea. Dar atunci viața era mai simplă, contau alte lucruri, nu erau atâtea dileme și probleme și oprim aici într-o notă pozitivă. La revedere!